Bună ziua tuturor! Astăzi aș vrea să discutăm despre serialul fenomen al ultimilor 2 ani, Uzak Shehir, și ar fi interesant dacă ne-ați scrie în comentarii din ce oraș îl urmăriți, pentru a vedea cât de popular a devenit. Nu știu dacă a fost vreun serial mai așteptat decât acesta, cel puțin în ultimii 2-3 ani, pentru că atunci când s-a aflat că apare un remake după Al-Haiba și mai ales când a fost făcută publică melodia de generic, deja lumea era cu degetul pe butoanele de la telecomandă. Filmat în Mardin, leagănul serialelor care vorbesc despre tradiții înrădăcinate acolo de sute de ani, mai puternice decât orice lege a statului turc, serialul a declanșat în scurtă vreme o adevărată nebunie printre iubitorii genului. Mardinul a devenit neîncăpător, oameni din toate colțurile lumii venind să-i vadă pe viu pe actorii care dădeau viață personajelor atât de îndrăgite. Singura legătură cu Al-Haiba este, ciudat, scena inițială, când Alia Albora vine din Canada la Mardin pentru a-și îngropa soțul. După această scenă, lucrurile încep să se deruleze în clasicul stil turcesc, soacra răutăcioasă și abuzivă, cumnata înțelegătoare, amanta celui cu care eroina va face un cuplu, dar nu atât de repede, pentru că înainte de toate trebuie să treacă prin lucruri atât de abominabile că te și miri că mai poate exista așa ceva în secolul 21. Recunosc, eu analizez scenariul din perspectiva unui om modern crescut în spiritul egalității între oameni și mai ales a egalității de șanse. Din păcate, acolo nu există așa ceva decât la nivel declarativ. Altfel, nu poți explica felul în care Alia se trezește în închisoare și Cihanul amenință că nu va ieși de acolo decât dacă se căsătorește cu el. Nici faptul că nu poate lucra în spital până când Cihan nu intervine să anuleze cuvântul mamei sale. Nu poți înțelege nici cum un copil poate fi luat de lângă mamă fără ca autoritățile statului să poată face ceva. Acolo nu sunt legi, nu este poliție, nu sunt magistrați, nu este nimeni la care te poți duce să depui plângere când te trezești în situații de acest gen. Foarte multe actrițe, ultima fiind Beren Saat, au vorbit despre aceste scenarii care umilesc femeia în moduri inimaginabile. Culmea ironiei este că acest lucru este făcut de alte femei. În Uzak Shehir, umilința este mult mai ascunsă, între ghilimele spus, în spatele poveștilor de iubire, comparativ cu alte seriale, dar există și aici. Să nu uităm cum Zerin este amenințată cu retragerea de la școală. Să nu uităm cum Nare este împiedicată să divorțeze chiar de mama ei. Și mai ales să nu uităm cum Alia este nevoită să lupte cu înverșunare pentru fiecare cuvânt pe care îl adresează Sadakat. Există în scenariul de la Uzak Shehir un lucru despre care nu am văzut niciun comentariu sau, dacă or fi fost, sunt puține și aruncate repede în neantul miilor de laude și osanale ridicate acestui serial. Relațiile între verzi de gradul 1. Nu este primul serial în care văd asta, dar în ultima vreme renunțaseră. Probabil vor fi existând și la ei legi care nu permit căsătoria între rude de gradul 1. În schimb, aici vedem nu doar una, ci 2 relații între veri primari. Trebuie să recunosc că Nare și Shahin sunt preferații mei, adică îi admir extraordinar de mult pentru felul în care joacă rolurile și scenele în care apar împreună, dar tot nu pot să trec peste această ignorare cu bună știință a unor legi care există în toate țările democratice. Nu poți să promovezi așa ceva telespectatorilor din întreaga lume. Mi se pare o lipsă de bun simț și un mod de a spune că pe ei nu interesează legile și că dacă șeful clanului acceptă, atunci e posibil orice. Dacă deschizi și subiectul Boran, cred că nu mai încheie acest material nici în 3 zile. Acolo totul este cusut cu ață albă, atât de albă încât până și un orb ar vedea.
Nu cred că mai trebuie să reiau aici nenumăratele discrepanțe dintre scenariu și realitate, cum ar fi faptul că era imposibil ca Alia să nu vadă cine e mortul sau dacă Boran este mort. Este medic până la urmă, indiferent în ce situație ar fi fost. Sunt niște automatisme și niște reflexe care se declanșează instinctiv. Să nu mai zic nici de transplantul de rinichi pentru un om aflat în comă sau de zburdălnicia, între ghilimele, a lui Boran, care alerga prin curte la câteva zile după o operație majoră. Da, este o ficțiune, este film și dincolo de ecrane, în fața camerelor de filmat, într-adevăr, se poate întâmpla orice. Pe de o parte, acest lucru este un adevăr, o realitate. Dar dacă începi să învii cu un alt Star Trek Next Generation, atunci ar fi bine să pui și eticheta de SF alături de titlu, nu dramă. Adică măcar să știe privitorul la ce se înhamă. Pentru că indiferent cât de frumoși ar fi actorii și cât de bine și-ar juca rolurile, îmi pare rău, dar eu nu pot înghiți astfel de derapaje. Scenariul trebuie să aibă credibilitate, chiar dacă este doar ficțiune și nu este o poveste reală. Ăsta este apanajul marilor succese, al capodoperelor cinematografice, care te fac să-ți rămână gândul la ele multă vreme după ce s-au încheiat. Și n-aș putea să închei acest video fără să amintesc de de finalul sângeros care va marca finalul de sezon de săptămâna viitoare. Am spus-o de nenumărate ori, eu cred că turcii sunt alergici la fericire. Nu știu de ce era nevoie de acest carnagiu la finalul unui sezon 2 și așa presărat cu nenumărate scene și povești care i-au indignat pe fani. Să vedem cum continuă în sezonul 3, când una dintre cele mai importante povești din serial va dispărea, mă refer la Nare și Shahin, la fel și personajul negativ din a doua poveste, adică Demir. Pentru această analiză însă va trebui să mai așteptăm încă un sezon. Sper că v-a plăcut acest video și dacă ați dori să ne susțineți, le puteți lăsa un like, un comentariu sau să vă abonați. Și până data viitoare să auzim de lucruri bune, că de rele suntem sătui. O zi frumoasă vă doresc!